Cel care ești Domnul al Domnului și Împărat al Împăraților. Suntem astăzi curățiți, suntem astăzi iertați, pentru că sângele lui Iisus Hristos a curs și mai curge pentru ca să ierte și să spele orice păcat. În această dimineață te preamărim și spune-mă, Doamne, bine ai venit în inimile noastre, deschide-mi inima ca Tu să ne conduci, o Dumnezeul nostru. Inima mea, vreau să fie, Doamne, o inimă ca a Ta. Auzi bine, o inimă ca lui Dumnezeu? Da, o inimă ca lui Dumnezeu. Pentru că ești Fiul lui Dumnezeu, ești Fiica lui Dumnezeu. Oricine ai fi, musafir, prieten drag, frate și soră scumpă, inima ta e pentru Dumnezeu, nu e pentru cel rău. Inima ta bate pentru Dumnezeu, de aceea laudă-L pe Domnul și spune, Doamne, vreau o inimă curată, o Doamne. Doamne, pe Tine te vreau, Doamne, vreau ca în umpletele mele, în umplarea mea, Doamne, să Te slujesc toată viața. Inima curată, Doamne, este tot ce-mi doresc din partea Ta. O inimă curată, Doamne, este tot ce-mi doresc din partea Ta. O inimă în care, o inimă în care răutatea să nu stea, o inimă în care să domnește eu aș vrea, o inimă deschisă pentru Tine, Domnul meu, să-ți înalțe osanale către Tine, cel mai mare Dumnezeu, către Tine, cel mai mare Dumnezeu. slăviți să fie Domnul. Haideți să ocupăm locurile. De ceruri prinsă, e cea mai frumoasă floare, e sublimă sărbătoare în împărăția întinsă, mâna Ta de ceruri prinsă, e cea mai frumoasă floare, e sublimă sărbătoare în împărăția întinsă. Greu semnal către soare din noroi și fric și sete, dar atunci cea dintre toate e cea mai frumoasă floare. Cerul lui le dă tăcute, e sublimă
frumoasă floare, mâna ta de cerul prinsă. Amin. Poți să spui câteva cuvinte? Cât îl iubești sau de ce vrei să faci acest legământ cu Dumnezeu? Da, acest legământ cu Dumnezeu vreau să-l fac pentru că îl iubesc pe Dumnezeu. Amin. Amin. Și ce te-a determinat să faci lucrul ăsta, în afară de iubire? Adică dacă ai o mărturie, ceva care Dumnezeu ți-a schimbat în viața ta, ceva care Dumnezeu a lucrat la viața ta. Dumnezeu a făcut numai lucruri bune pentru viața mea. Da, slavă Dumnezeu. Dacă cineva dintre voi are o mărturie și vrea să spună ceva, da? Poți să spui. Păi de cum te cheamă? Valentina, Domnul să te binecuvântează. Eu ce să spun? Am considerat că este mai bine să iubesc pe Dumnezeu, Da. pentru că El ne iubește și așa trebuie și noi, oamenii, să iubim la fel de mult. Așa și cum El ne iubește pe noi. Amin. Amin. Domnul să te binecuvânteze. Fratele? Samson. Amin. Domnul să facă un om puternic. Da, eu sunt un om mai emotiv așa, dacă... Da. Și nu prea vorbesc mult. Da. În primul rând, aș vrea să fac legământ cu Dumnezeu, fiindcă pot bolnav, Da. sunt bolnav și așa a vrut Dumnezeu ca să fiu cu El, Să fii cu El. Da. Domnul să te ajute să fii cu El toată viața. Amin. Hai că văd că să te mulți. Sora Simona? Frate, mai surprize de faci. Da, păi asta este. Mai întâi de toate, slăvit să fie Domnul. Amin. Fac acest legământ cu Dumnezeu astăzi pentru că eu consider că este un legământ sacru cu Dumnezeu și Amin. după botez suntem unul și aceiași. Aleluia. Și încă Copii de ceva, Domnul. da, copii de Dumnezeu. Dacă El l-a dat pe singurul Său Fiu pentru noi toți, măcar atât să putem face și noi pentru El. Slăvit să fie Domnul. Amin. Maria. Am simțit să fac acest legământ cu Dumnezeu pentru că Dumnezeu m-a chemat. Aleluia. Am simțit chemarea lui Dumnezeu. Slavă Domnului. Am simțit că Dumnezeu mă iubește și mă vrea ca eu să fac acest legământ cu El. Și de ce am hotărât ca acest legământ să-l fac. Mulțumesc lui Dumnezeu că m-a chemat. Mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ales pe mine ca eu să-i slujesc. Nu am cu ce să-i mulțumesc, n-aș avea cu ce să-i mulțumesc. M-a ales pe mine din mii de păcători să-i slujesc. Slavă lui, mulțumesc. Domnul să te binecuvânteze, Maria. Daniela, Da. slavă Domnului. În primul rând aș vrea să mărturisesc ceva care mie mi s-a întâmplat de curând. De aproape un an de zile tot luptam pentru copilul meu, să-l aduc aproape de mine, sunt distanță de el, este la Buzău. Și chiar nu mă așteptam, pentru că de aproape un an de zile chiar mă lupt și Domnul chiar mi-a vorbit, mi-a promis că mi-l va aduce, așa și promisiunea lui a fost da și mie. Slavă Domnului. Acum, tot ce-mi doresc e pe Domnul să-L urmez toată Domnul să te viața ajute. mea. Amin. Așa să fie. Asta am simțit că acest legământ să fie pe viață cu El, pentru că El m-a chemat și mă iubește și eu îl iubesc din toată inima. Amin. Slăvit să fie. Amin. Căreasu, Slavă lui tu Dumnezeu. de ce vrei să urmezi pe Domnul? De ce Mulțumesc pe Domnul pentru că îl iubesc mai să și vreau să-L urmez toată viața. Domnul să te Să ajute. stau pe calea Lui și aș vrea, pentru că El a încercat prin multe, a dus multe încercări și El nu m-a lăsat. Și am trecut prin o încercare foarte mare și El m-a dat cu băa puternic și m-a aruncat afară cu tot cu copii. Și da glorie și salvă Lui. Pentru că El m-a ținut până și n-a... Și de-aia vreau să fac un legământ cu El, să stau la picioarele Lui, că așa am simțit eu că Da, iubesc să totul. stai la picioare. Domnul să te ajute. Da. Mulțumim fratelui Samson, surorilor care sunt aici. Vedeți, ei sunt la început acum.
Ne rugăm pentru ei ca legământul acesta care ei îl fac astăzi, Dumnezeu v-a curățit inima și voi acum prin acest botez mărturisiți că sunteți ființe curate. Cu ungite curățite. Bănuiesc că nu mai aveți metecne, știu eu, cu țigări sau băuturi sau alte lucruri urâte sau cu vorbe urâte. Bănuiesc că Dumnezeu v-a schimbat, pentru că altfel, dacă nu v-ar fi schimbat, n-ar trebui să fiți în locul ăsta. Un om care l-a schimbat Dumnezeu, care nu mai este stăpânit de viciile acestei lumi, da? Un om care a fost schimbat, care a fost transformat de Dumnezeu, poate să stea astăzi pe aceste scaune. Cel care nu a fost schimbat nu poate să stea pe scaunul acesta, pentru că ar fi un mincinos. Cine spune și mărturisește înaintea martori văzuți și nevăzuți că sunt suflete curate, că Dumnezeu i-a curățit și că Dumnezeu i-a schimbat, da? Și de fapt nu este așa, sunt niște mincinoși și probabil că mai stau în biserică câtva timp și după aceea capte pe cale. Vrem ca să ne rugăm pentru ei, ca Dumnezeu să-i întărească. Ne rugăm ca Dumnezeu să-i ajute ca să învețe din Cuvântul lui Dumnezeu. Biblia este carte de căpătâi, cartea pe care trebuie să o studiați. Practic să o mâncați în adâncul inimii voastre și să vă rugați. Ne rugăm ca Dumnezeu să le dea lumină, ca să înțeleagă Cuvântul lui Dumnezeu, da? Cuvântul lui Dumnezeu să fie ca o candelă pentru pașii picioarele lor. Cuvântul lui Dumnezeu să fie o hrană de fiecare zi. Au nevoie de această hrană. De aceea vreau să vă rog să ne rugăm la Dumnezeu și să mijlocim pentru ei. Doamne, ajută-i să înțeleagă adevărul Tău. Ajută-i, Doamne, ca să rămână statornici. Cel rău vine cu ispite, nu numai la ei, vine cu ispite și la noi, la toți vine cu ispite. Rugându-ne pentru ei, vreau să vă spun că vă faceți și vouă un bine. Dumnezeu vă dă putere. Este ca o rugăciune, ca un bumerang. Îl arunci, se duce într-o parte, se duce și se întoarce la tine. Da? Haideți să ne rugăm pentru sufletele acestea, ca Dumnezeu să le ajute să rămână cu Dumnezeu toată viața lor. Amin. Aș vrea ca să rog fratele Damian să roage pentru el. Amin. Doamne, Tată Ceresc, îți mulțumim că Tu ai deschis cerul și pentru aceste suflete. Îți mulțumim că Tu ești prezent cu noi. Întotdeauna ai fost cu noi prezent, de când ne-ai adus în această lume. Doamne, Tu special i-ai adus în această lume ca să-ți urmeze Ție, Doamne. Tu ai numărul Tău, Doamne. Tu ai copiii Tăi pe care îi urmărești în această lume. Doamne, îți mulțumim că i-ai adus în biserica aceasta. Te rog să le dai putere, Doamne. Te rog să pui garda Ta de îngeri în jurul lor și niciodată să nu uite, Doamne, că Tu nu ești lângă ei, că Tu ești tot timpul lângă ei, Doamne. Să simtă prezența Ta întotdeauna, în familie, oriunde ar fi în lume. Te rog să-i binecuvintezi, să-i faci o binecuvântare, o lumină și sarea pământului, cum ai spus. Doamne, fă-i să se cunoască că sunt copiii Tăi. Să-i mângâi Tu, Doamne, ori de câte ori sunt supărați. Să le arăți izbăvirea, să le arăți scoaterea din necaz. Știm că vor avea și ei probleme în această lume, că toți am avut și vom avea. Dar Tu ești cu noi, te rog să fii și cu ei, Doamne. Te rog să le arăți, Doamne, să simtă totdeauna, Doamne, ajutorul Tău și binecuvântarea bisericii, Doamne, rugăciunile bisericii, să le simtă totdeauna, Doamne, să le poarte cu ei. Și biserica, te rog să o binecuvintezi cu sfințenie, cu har mare de la Tine, Doamne. Te rog să mulțești această biserică, în ciuda celui rău, Doamne, care tot timpul lucrează împotriva noastră, dar știm că Tu ești biruitorul, Doamne, și finalul se apropie, pentru că aceste suflete Tu le-ai adus exact cum ai spus. Cei din urmă vor fi cei din tâi. Și îți mulțumim pentru toate. Și te rog să te arăți prezența mai departe cu tot ce se va face până la sfârșit în această biserică. Te slăvim și te preamărim, Tată, Fiule și Duhule Sfânt. Amin. Uit în urma mea și văd ce mi-ai demonstrat.
locul nostru este în cerul lui Dumnezeu. Iisus mi-a pregătit un loc unde să mă duc. Dar până atunci ajută-mi, Tată, să nu obosesc. Doamne, să lucrăm pentru Tine toată viața, Doamne, ajută-ne. Terminând credință vreau să biruiesc. În vrem de har ca Ilie, cuvântul divin proclamând. Trăim iar în vremea lui Moise, profetul de prihănire primit. Deși zi de zi încercăm vii, e foame, întuneric, război. Rămânem un glas care strigă în pustie. Doamne, ajută-ne. Pregătiți calea Să pregătim calea Domnului. Amin. El vine iar peste noi pășiri. Vine Domnul. Trâmbițe Slavă Lui. Biserica Maranata se pregătește. Să-L slăvim, ia lădurarea din Sion, El ne-a mântuit. El vine iar peste noi pășiri. Trâmbițe vestesc, un soare strălucit. Să-L slăvim, ia lădurarea din Sion, El ne-a mântuit. Trăim vrem de har ca Ilie, cuvântul divin proclamând. Trăim iar în vremea lui Moise, profetul de prihănire primit. Deși zi de zi încercăm vii, e foame, întuneric, război. Rămânem un glas care strigă în pustie. Pregătiți calea Domnului Sfânt. El vine iar peste noi pășiri. Trâmbițe vestesc, un soare strălucit. Să-L slăvim, ia lădurarea din Sion, El ne-a mântuit. El vine iar peste noi pășiri. Trâmbițe vestesc, un soare strălucit. Să-L slăvim, ia lădurarea din Sion, El ne-a mântuit. Sunt zilele lui Ezechiel, când oasele prind viață iar. Sunt zile în care David, psalmistul, un templu de laudă zidit. Sunt zile de zecerii, Doamne, lucrători ajută-ne să fim. vogale coapte pe câmp. Suntem lucrătorii din viața, Doamne, cuvântul. E o zi de sărbătoare. E o zi de har. E o zi de milă pe care ne-a dat-o Domnul Dumnezeu în această dimineață. Am uitat în dreapta și nu știu ce vedeți dumneavoastră. Dar eu am văzut un lucru minunat. Am văzut rodul suferințelor Domnului meu pe care îl iubesc și îl slăvesc în această dimineață. Am văzut rodul suferințelor Lui. Atunci când El era singur pe cruce, s-a uitat în zare și n-a văzut altceva decât urmași ai Lui. Ce vezi tu și ce văd eu? Mai avem credință să vedem că Harul lui Dumnezeu lucrează și astăzi? Că Duhul lui Iisus Hristos lucrează și astăzi? Mărește-ne credința, Doamne Dumnezeu nostru. Suntem adunați aici și dacă punem mâna la piept, avem să simțim bătăile inimii. Și o să observați că bătaia inimii nu este permanentă. Bate, se oprește. Bate, se oprește. Știți ce face inima atunci când se oprește o mică fracțiune de secundă? Îl întreabă pe Dumnezeu să mai bat pentru el, să mai bat pentru ea și Dumnezeu zice, mai bate.
Și inima iar se oprește. Și iar îl întreabă pe Dumnezeu să mai bat și Dumnezeu zice, mai bate, că îi mai dau har și astăzi. Îl mai aștept și astăzi să se pocăiască. Îl mai aștept și astăzi să mă slăvească. Îl mai aștept și astăzi să mă recunoască ca Domn. Îl mai aștept și astăzi să prăbușească înaintea mea. Îl mai aștept și astăzi pe el, pe tine, pe mine, pe noi toți care suntem aici. Poate ești pentru prima dată și nu știi ce se întâmplă în locul acesta. Poate că așteptai să vină un preot îmbrăcat în haine scumpe, pompoase. Poate așteptai să fie acolo un cazan de argint și niște bebeluși mici. Iisus Hristos n-a fost bebeluș când a fost botezat. În Marcu 16:16 spune în felul următor: cine va crede, se va boteza. Cine va crede. Poate un bebeluș să creadă? Poate un bebeluș să creadă și să boteze? De aceea, frați și surori, oameni buni care sunteți în locul acesta, suntem adunați aici să împlinim Scriptura. Suntem adunați aici să împlinim ceea ce a poruncit Domnul nostru Iisus Hristos și nu o tradiție, nu o datină, nu un obicei. Omul care intră în apă și se scufundă, mărturisește cu gura lui în fața martorilor văzuți și nevăzuți. Martorii văzuți sunteți dumneavoastră și martorii nevăzuți sunt îngerii lui Dumnezeu care sunt aici în mijlocul nostru. Lăudăm pe Domnul pentru lucrul acesta. Doamne, îți mulțumim că vedem încă rodul suferințelor tale. Cuvântul pe care l-am în inimă se găsește în Luca, în capitolul 23, de la versetul 39. Unul din tâlharii răstălniți îl bajocoreau și zicea: nu ești tu Hristosul? Mântuiește-te pe tine însuși și mântuiește-ne și pe noi. Dar celălalt l-a înfruntat și a zis: nu te temi tu de Dumnezeu, tu care ești sub aceeași osândă. Pentru noi este drept ca să primim răsplata cuvenită pentru fără de legile noastre, dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Și a zis lui Iisus: Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Iisus a răspuns: adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Amin. M-am mutat în acest pasaj și am văzut pe acest tâlhar. Cred că nimeni dintre noi n-am vrea să avem viața acestui om. O viață plină de destrăbălare, o viață plină de vicleșug, o viață trăită așa cum a vrut el, departe de fața lui Dumnezeu. Dar tare mi-aș dori să am sfârșitul lui. Tare mi-aș dori și cred că ți-ai dorit și dumneata să ai sfârșitul acestui tâlhar. Să auzi glasul lui Iisus Hristos: astăzi vei fi cu mine în rai. Astăzi vei fi cu mine în rai. Ne dorim lucrul acesta foarte mult. Dar privim la viața acestui om și el ne spune, parcă de acolo de pe cruce, el care poate era la stânga sau la dreapta lui Iisus Hristos, pentru că mielul lui Dumnezeu de jertfă era în mijloc. El care a fost acolo prezent între acești doi tâlhari, era răstignit, era batjocorit, disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, că ți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Am fost ca oamenii aceștia, ca unul dintre acei tâlhari care n-am vrut nici în ceasul al 12-a să recunoaștem. Dar a fost omul acesta înțelept, tâlharul care l-a recunoscut pe Iisus Hristos. Tâlharul acesta parcă strigă la noi și ne spune: nu vă irosiți viața cum mi-am irosit-o eu. Nu vă irosiți viața, nu mai alergați în destrăbălare, nu mai alergați în stânga și în dreapta, nu mai faceți voia satanei, voia lumii, voia firii voastre, și faceți voia lui Dumnezeu. Pentru că El ne spune: cum am ajuns eu aici? Uite ce am făcut de am ajuns aici. Am alergat cum am vrut, am făcut ce am vrut. Păcatul te va duce mult mai departe decât vei crede tu. Zici că bârfești puțin, zici că clevetești puțin, zici că privești undeva doar puțin, zici că alergi unde vor picioarele tale doar puțin. Dar să știi, fratele meu și sora mea și iubit ascultător, că nu te mai poți stăpâni, că atunci când păcatul pune stăpânire pe tine și te duci mai departe, și te duci mai departe, și te duci mai departe de fața lui Dumnezeu și de prezența lui Dumnezeu. De aceea el parcă ne spune acest tâlhar: nu vă irosiți viața, fiți înțelepți, nu faceți ce am făcut eu, nu trăiți cum am trăit eu, și trăiți frumos, trăiți cu Dumnezeu, ascultați de Dumnezeul vostru, ascultați și veniți din dragoste la Domnul. Sunt oameni care vin la Dumnezeu din suferință, alții au un necaz, alții au o problemă, alții vor să scape că sunt urmăriți penal, alții vor să scape pentru că au probleme mari, grave, urmăriți de Interpol. El ne spune în dimineața aceasta: căutați fața lui Dumnezeu.
Căutați fața lui Dumnezeu câtă vreme se poate găsi. Căutați bunătatea lui Dumnezeu câtă vreme este aproape. Bunătatea lui Dumnezeu are un mesaj pentru tine și pentru mine. În Roman spune, nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu te învață la ce? La pocăință. Te îndeamnă și te învață să te pocăiești. Doamne, sunt primul care vreau să mă pocăiesc în această dimineață, Doamne. Că pocăința este, Doamne, o porunca Ta, că Tu ai spus în Fapte 17:30, că Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință, ci poruncește acum tuturor oamenilor care ați venit în locul acesta să ne pocăim împreună. Pentru că El este gata să ne dea iertare, El este gata să ne dea salvare, este gata să ne îmbrace în această haină albă, imaculată, este gata să semneze cererea noastră atunci când intrăm în apa botezului. Spun, Doamne, binecuvintează-ne pe toți. Doamne, ajută-ne! Păcatul te amăgește și spune, e prea mult pentru tine. E prea mult pentru tine să vii la casa lui Dumnezeu regulat. E prea mult pentru tine să faci parte dintr-o biserică cu acte în regulă. E prea mult pentru tine, stai așa cum ești. Du-te și tu din când în când. Mai citește și tu cuvântul Domnului din când în când. Mai bagă și tu mâna în buzunar din când în când. Asta face păcatul. Asta ne învață tâlharul. Nu trăiți ca mine. Nu vă lăsați amăgiți de diavol. Nu vă lăsați amăgiți de Satan. Nu vă lăsați amăgiți de voi înșivă și de sistemul lumii aceștia. Și ascultați de Dumnezeu. Pentru că păcatul spune să faci, să trăiești cum vrei tu. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta. Alargă pe căile alese de inima ta. Fă ce-ți dorește sufletul tău. Dar mai departe spune, pentru toate aceste lucruri te va trage Dumnezeu la judecată. Vrei lucrul acesta? Vreau să ajung în fața tronului de har al lui Dumnezeu, când va fi judecata cea mare și să-mi spună, vino rob bun și credincios și intră în odihna Tatălui meu. Și cred că fiecare care suntem în locul acesta vrem să auzim glasul lui Dumnezeu care ne cheamă la El. Ți-ai propus să nu mai faci și parcă nu mai ai putere, pentru că neascultarea, lăsarea păcatului să te cuprindă, te face să nu te mai poți stăpâni. Pavel spune, vreau să fac binele și parcă răul se ține de mine. Și de ce? Pentru că firea mea păcătoasă, pentru că în firea mea am acceptat păcatul și vreau să fac bine, vreau să mă apropii de cuvânt și n-am putere. M-a binecuvântat Domnul cu o sumă de bani și vreau să bag mâna în buzunar și n-am putere. Vreau să mă duc să mă rog și eu cu frații mei și n-am putere. Pentru că ce face păcatul? Ne depărtează de fața lui Dumnezeu. Și că păcatul, spune în Isaia 59:2, pune în noi, între noi și Dumnezeu, un zid de despărțire. Doamne, te rog să surpi în dimineața aceasta acest zid de despărțire, Doamne. Și toți care suntem aici să te acceptăm pe Tine, Doamne. Vrem să venim, Doamne, să îmbrăcăm haina botezului, cu o inimă sinceră, curată. Să venim din dragoste, Doamne, pentru că Tu ne-ai chemat în dragoste la Tine, Doamne. Eram cu ceva vreme în urmă și am fost chemat la spital, cum au mărturisit și frații, la cineva care trăgea să moară, ca să înțelegem. Era muribund, nici ochii nu-și mai deschidea. Sora lui a vestit pe Domnul, era pocăită și am fost cu un frate presbiter și am fost chemați acolo în salon, pentru că doctorul le-au dat acasă, urma să plece acasă, să moară acasă pe perna lui. Și a zis sora, el așa, am înțeles, cum a dat din nou, că vrea să boteze și el. N-a avut privilegiul acesta, acest om muribund. N-a avut privilegiul acesta să vină într-o biserică frumoasă, între oameni frumoși, îmbrăcați într-o haină albă. Și acolo, pe patul lui de moarte, pe patul acela de spital, unde urma să fie dus acasă, transportat să moară, a cerut să fie botezat în numele Domnului nostru Iisus Hristos, în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Cum să botezi un om care trage să moară? Ne-am rugat și fratele a luat o cană de apă și l-a stropit în numele Domnului cu apă. Nu contează cât de frumoasă e această cadă. Sunt oameni care dau bani mulți să meargă la râul Iordan, mii de euro, să se boteze acolo. Sunt oameni care aleargă să boteze într-un râu frumos, cu fanfară, extraordinar. Dacă nu crezi, nu te boteza. Pentru că dacă nu crezi, degeaba faci acea spălare în această apă. Botezul nu te spală de păcat. Botezul nu te mântuie. Doar este legământul care îl faci tu prin credință cu Dumnezeu. Că vrei să-L urmezi toată viața ta. Ăsta este botezul. Mărturia unui cuget curat înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. L-am stropit pe omul acesta muribund, ne-am rugat pentru el. S-a coborât acolo prezența lui Dumnezeu, parcă niciodată n-am simțit atâta prezență, atâta putere peste noi și ne-am rugat, ne-am întins mâinile peste el și am zis, Doamne, cum ne rugam noi, pregătește-l să întâlnească cu Tine, Doamne, pregătește-i mărturisirea lui care o să dea ochii cu Tine. Am plecat acasă.
Femeia aceasta trebuia să le ia și ne-a spus că a luat coștul, că a pregătit groapă, că a pregătit orice, numai să nu ia prin surprindere, pentru că nu mai avea ce să o ia prin surprindere, așa cum arăta omul acesta. Am văzut a doua zi și mă așteptam să o văd pe femeia aceasta că vine la noi și ne spune tristă, plânsă, fraților, s-a dus. Dar femeia aceasta sărea în sus de bucurie și îl slăvea pe Dumnezeu. Și a spus, fraților, voi v-ați rugat pentru el și s-a botezat și Dumnezeu l-a înviat din morți. Asta e puterea lui Dumnezeu. Ai venit înaintea lui Dumnezeu cu toată inima ta, cu tot sufletul tău. Dumnezeu atunci când vrea El să-și proslăvească numele și îl proslăvește nu prin Mihai, nu prin Adrian, nu prin Alex, nu prin Oleg, și prin puterea Duhului Sfânt care lasă peste robii Lui. Pentru că să știi, fratele meu și sora ta, ce ți-a pus Dumnezeu în tine e ceva supranatural. E cerul lui Dumnezeu, e prezența lui Dumnezeu, e Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și nu tu faci semne și minuni. Și Dumnezeu ca să-și proslăvească El numele. Doamne, dă-ne un duc de smerenie să înțelegem lucrul acesta. Doamne, ajută-ne să ne prăbușim ca tâlharul de pe cruce. Și ce a mai făcut acest om? Parcă mie îmi vorbește atât de mult. Omul acesta este gata să-și înfrunte iubirea lui, prietenul lui de o viață care se învoiau oamenii aceștia și făceau tâlhării, făceau mizerii. Dacă spunea într-o seară, mă, mergem să furăm, ăsta aproba imediat, că era iubitul lui, era prietenul lui, da, bă, mergem. Bă, mergem să tâlhărim, da, bă, mergem. Băi, mergem încolo sau încolo și oamenii aceștia se învoiau în a păcătui. Omul acesta îl înfruntă și este gata să se lepede de el și să-i spune, măi, oprește-te, uite, eu cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, fă și tu lucrul acesta. Ești tu gata să-ți părăsești iubirea ta? Ești tu gata să-ți părăsești viciul tău? Ești tu gata să te lași de religia ta, care spui că e bună, e de 2000 de ani și ți-aduce bucurie? Ești tu gata, frați și surori, oameni buni, nu o religie ne mântuie. Nu o religie ne mântuie. Nu ea ne dă vindecare, nu ea ne dă propășire, și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu care este cu noi aici ne călăuzește prin puterea Lui și ne îndeamnă să alegem viața, să alegem ca tâlharul pe Iisus, să alegem și să spunem, sunt gata să mă lepăd de mine, sunt gata să mă las de trecutul meu, pentru că oricum mai avea ce să facă, dar el a crezut, mai avea pe prietenul lui lângă el, putea să facă și prietenul lui același lucru. El îl înfruntă și îi spune, pentru noi este drept, pentru noi este drept că am tâlhărit, am trăit o viață murdară, o viață mizerabilă, dar pentru omul acesta el n-a făcut nimic. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, stătea în mijlocul lor și îi asculta. N-avea o haină așa frumoasă ca a fraților de păstori ca să boteze. Biblia spune că femeile și cei dragi stăteau departe de el, pentru că umilința era atât de mare, era pe cruce dezbrăcat de tot. Pictorul îl pictează că ar fi îmbrăcat cu ceva. Dar umilința romanilor, oamenilor din vremea aceea era atât de mare, pentru că tâlharii erau dezbrăcați. Domnul nostru era dezbrăcat acolo și femeile, spune Scriptura, că erau departe, că nu putea să privească acel tablou de umilință. Ai spus poate în inima ta, ce oameni răi, ce oameni răi, ce oameni răi. Dar prin credință mă cobor în mintea mea și mă gândesc acolo la cruce. Eram și eu care l-am batjocorit, eram și eu care am strigat, mântuiește-te pe tine. Erai și dumneata cu mine acolo, care ai luat un ciocan și cu set ai dat ca să-i străpungi mâinile. Erai și dumneata cu mine acolo când am pus acea coroană de spini, l-am scuipat și l-am batjocorit. Nu doar romanii, și prin atitudinea noastră, prin faptele noastre de necredință, prin tot ceea ce facem noi departe de fața lui Dumnezeu, asta facem. Îl răstignim pe Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Îl batjocorim prin atitudinea noastră. Să alegem în această dimineață și să spunem, mă lepă de trecutul meu, mă lepă de iubirea vieții mele care am avut-o. Ce mi-a plăcut mie în viață? Să beau, să fumez, să fac adulter. Ce mi-a plăcut mie? Ce îmi place? Să fac bani așa ușor, că e grea munca. Și vreau să-i fac cu ușurință. Doamne, ajută-ne și iartă-ne pe toți. Doamne, ajută-ne și adu un duc de viorare peste biserica Ta, Doamne. Adu un duc de trezire peste biserica Ta din locul acesta, Doamne. Am luat pe cineva în mașină zilele trecute și i-am vorbit așa de Domnul și am zis, m-am predat, dar vreau să mai stau, că am o casă de construit. Am o casă, de-abia am început-o și vreau să mai stau. Și am zis, omule sau femeie, ziua de mâine nu este a ta. Nu știi ce ți-aduce ceasul. Ești bun, zdravă și te duci la doctor și spune, ai cancer, ai leucemie, nu mai de trăit decât câteva zile, câteva clipe. Nu răspunde chemării lui Dumnezeu.
Apostolul Pavel spune în Cartea Evrei, astăzi dacă auzi glasul lui Dumnezeu, nu-ți împetri inima, împacă-te cu Iisus Hristos, chiar dacă ești aici pocăit și trăiești cum vrei tu. Te știe Dumnezeu și mă știe Dumnezeu. Știe ce e în viața ta și ce e în viața mea. Poate ai venit pentru prima dată și te așteptai să fie altceva în locul acesta, dar Dumnezeu îți vorbește din cerul lui preanalt. Împacă-te cu mine, zice Domnul. Primește-mă în inima ta ca Domn și Mântuitor, ca să fii salvat. Au fost doi oameni pe cruce. Unul a ales înțelept, a ales să facă voia lui Dumnezeu. A ales în ultima clipă a vieții lui să-L aleagă pe Iisus Hristos și să spună: te primesc, Doamne, în inima mea. Mă recunosc și îmi recunosc vina, îmi recunosc greșeala, Doamne. Mă recunosc, Doamne, Dumnezeu meu, și mă prăbușesc și vreau și eu, Doamne, mântuire. Vreau și eu iertare, Doamne, Dumnezeul meu. Ai milă de noi în bunătatea Ta, Iisuse. Ai milă de biserica Ta, de localitatea aceasta. Erau doi prieteni atei convinși. Oamenii aceștia trăiau cum vroia ei în destrăbălare. Trăiau cum vroia ei și batjocoreau pe pocăiți, batjocoreau pe creștini. Și spuneau: băi, toată ziua cu Biblia în mână, cu cartea aceea învechită, care e pentru oameni de aia bătrâni, pentru oameni învechiți. Numai că într-o zi, unul dintre ei se întâlnește cu Scriptura, se întâlnește cu Iisus Hristos. Începe să o citească, începe să o rumece, începe să o creadă, începe să aducă cuvântul Domnului rod în viața lui. Și după o vreme se întâlnește cu prietenul lui și îi spune, ăsta îl vede transformat: băi, ce e cu tine? Hai să facem lucrurile care le făceam înainte și nu mai pot. Numai pentru că Biblia mi-a transformat viața. Măi, dar ești nebun. Toată viața am făcut ce am vrut noi și acum tu te-ai lipit de o carte veche, te-ai lipit de o carte învechită. Cum faci tu lucrul acesta? Și începe să-i vestească Evanghelia. Omul acesta, bineînțeles că n-a crezut, pentru că el tot timpul a batjocărit. Dar prietenul lui a fost gata să despartă de el și i-a spus în felul următor: omule, dacă cartea aceasta nu este adevărată și nu e nimic adevărat în ea, n-am pierdut absolut nimic. Nimic. Pentru că cartea aceasta m-a învățat să trăiesc frumos în familia mea, unde îmi băteam soția, unde îmi batjocoream soția, unde mă purtam urât cu copiii. M-a învățat să trăiesc frumos cu vecinii mei, cartea aceasta, să mă port frumos cu ei. M-a învățat să tac și să rab. M-a învățat să fiu un om pașnic în societate. Să mă las de alcool, de băutură, de tutun, de toate lucrurile urâte care le făceam înainte. N-am pierdut absolut nimic. Dar fii atent, prietenul meu bun. Dacă cartea aceasta este adevărată, tu ai pierdut tot. Tu ai pierdut tot, pentru că Biblia spune că între oamenii care l-au slujit pe Dumnezeu și oamenii care au trăit în religia lor cum au vrut ei și le-a convenit religia lor, că a fost bună, că i-a lăsat să facă tot ce au vrut ei, este o groapă imensă care nu se poate trece dintr-o parte în alta. Dacă te minte preotul că dacă duci nu știu câți cocoși, te bagă, te scoate din rai și din iad și te pune în rai, minte. Dacă te minte Biserica Catolică că te pune în purgatoriu când mor și acolo ți spășești păcatele, minte, pentru că Dumnezeu nu minte. Cuvântul lui Dumnezeu e viu și dătător de viață. Și ce spune Dumnezeu, noi credem pe cuvânt. Slăvit să fie numele Domnului. Ai milă de noi, Doamne. Mărește necredința, Doamne. Și vreau, Doamne Dumnezeu meu, ca toată localitatea aceasta și cred că toți să fie îmbrăcați în aceste haine albe. Și numai atât. Că am spus, poți să te duci la Iordan să te botezi. Cel mai important este ca haina aceasta să o păstrezi curată până va veni Iisus Hristos. Pentru că pe cei care nu mai au haină, care au vândut-o, care și-au rupt-o, care și-au sfâșiat-o, care și-au pătat-o, nu pot intra în odina mirelui ceresc. Și ne-a dat o haină albă curată și spun: ajută-ne să o păstrăm, Doamne Dumnezeul nostru. Ajută-ne să ne păstrăm curați, să trăim frumos în adunare, să trăim frumos în societate, să trăim frumos în casele noastre. Pentru ca numele Tău să fie vorbit de bine din pricina noastră, a trăirii noastre, a prezenței Tale în noi, Doamne Dumnezeul nostru. Ai milă de noi în bunătatea Ta. Ești gata să-ți părăsești iubirile trecute, viciile? Noi suntem gata, Doamne. Ridicăm mâna în dimineața aceasta și spunem: suntem gata, Doamne. Chiar dacă vin la adunare de mulți ani, Doamne, mai am avut ceva în mine, dar mi-ai vorbit, Doamne, că trebuie, Doamne, să aleg ca și tâlharul în ultimele 5 minute să mă mântui, să aleg înțelept, să fiu înțelept, slăvit să fie numele Domnului. Oamenii refuză și amână să se pocăiască pentru că nu mai au frică de Dumnezeu.
Cuvântul Domnului spune în Psalmul 111 cu versetul 10: frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Toți cei ce o păzesc au o minte sănătoasă și slava Lui ține în veci. Amin. Și slava Lui ține în veci. Doamne, dă-ne înțelepciune, Doamne. Amin, Doamne. Și să venim să ne pocăim, să ne prăbușim înaintea Ta, în afară că trebuie să avem această teamă de Tine, dincolo de teama aceasta, să avem respect, să avem iubire. Pentru că dacă omul trăiește doar în frică și doar în teamă, nu rezolvă nimic. Dar când te inundă dragostea lui Dumnezeu, nu mai poți să stai nepăsător. M-am uitat la Maria Magdalena, m-am uitat în Scriptură, femeia aceasta păcătoasă, prinsă în adulter, în curvie. Când s-a întâlnit cu Iisus Hristos, femeia aceasta a fost transformată de iubirea Lui, de ochii Lui care a privit-o în ochi și i-a spus: ești iertată, ești mântuită, eu sunt Dumnezeul tău. Femeia aceasta, după ce a plecat la această întâlnire, o vedem nelipsită de dragostea de Dumnezeu. Unde a fost Iisus, a fost și ea. Și prima care a fost la mormânt, toți au plecat acasă. Ai pe cineva drag și se termine privegul, se termine mormântarea, plece acasă. Dar mai este cineva acolo care, atunci când e sfâșiat de durere, rămâne acolo la mormânt, își rupe hainele, își rupe părul și strigă. Femeia aceasta era acolo dimineața, era acolo ca să își mai vadă odată, chiar dacă era mort, iubitul sufletului ei, pentru că iubirea o transformase. Copiii lui Dumnezeu care sunt transformați, care se întâlnesc cu Dumnezeu, sunt nelipsiți de la casa lui Dumnezeu, sunt nelipsiți de la părtășia cu cuvântul lui, sunt nelipsiți de la părtășia în rugăciune, în post, sunt nelipsiți de la spitale, de la oriunde este nevoie de ei, pentru că dragostea lui Iisus Hristos ne strânge, ne adună. Lăudat fie numele Tău, Doamne! Să alegem înțelept, să alegem înțelept, să ne apropiem de Domnul Dumnezeu. Aș vrea să închei, nu înainte să vă spun că mai am un om înțelept, Vameșul. Și omul acesta atât de înțelept. Fariseul bajocorea, nu vreau să fiu ca el, așa de mândru și arogant. Dar Vameșul se bătea cu pumnul în piept și spunea: Doamne, mă recunosc! Doamne, mă recunosc că sunt păcătos. Dar am nevoie, în afară de asta, să mă ierți, Doamne. Am nevoie să mergi cu mine, Doamne Dumnezeu, și în casa mea. Am nevoie, Doamne, de Tine să Te primesc în inima mea. Am nevoie de Tine, Doamne. Dumnezeu nu dă pe nimeni afară. Orice păcate ai avea, Dumnezeu are suficientă putere să-ți ierte orice păcat. Singurul păcat care nu-l poate ierta Dumnezeu e necredința. E necredința pentru că tu nu ai crezut. Aș vrea să închei, înainte de asta, să vă spun o pildă. Un tânăr și-a nesocotit părinții foarte mult. A trăit cum a vrut el, departe de a asculta de părinți, departe de fața lui Dumnezeu. A trăit în desfrâu și în destrăbălare până când a plecat de acasă. Nu existau nici telefoane mobile, nu existau nici internet pe vremea aceea. Și doar puteai să trimiți în satul tău, la poștă, o telegramă. Omul acesta, după ce s-a dus și s-a destrăbălat, l-a apucat dorul de casă foarte mult. L-a apucat dorul de părinții lui și a recunoscut vina și faptele lui și a zis: atât de mult m-au iubit părinții mei și eu am trăit departe de ei, neascultător. Aș vrea să mă întorc acasă, dar nu știu dacă ei mai vor să mă primească, dacă ei mai vor să mă recunoască ca fiu. Și trimite într-un final o telegramă acasă la părinților. În acea telegramă vorbește cu mama, ca așa băieții, vorbesc cu mamele, nu cu tați. Îi trimite o telegramă mamei și îi spune: mamă, îmi pare atât de rău că am păcătuit atât de mult și v-am întristat atât de mult. Îmi pare atât de rău. Te rog frumos să mă ierți și știu că tu mă ierți. Dar tatăl meu, crezi că mă va ierta și el? Dacă se va întâmpla să mă ierte, mama, uite cum facem. În data cu tare eu am să iau trenul. Și dacă tatăl meu mă va ierta, știi copacul care l-avem noi în curte? Un copac mare. Atunci când va trece trenul, casa lor era undeva la marginea satului, pe unde trecea trenul, și dincolo de casa lor era gara, era halta unde trebuia să treacă trenul. Și spune: dacă tatăl meu mă va ierta, tu vei vorbi cu el. Eu când sunt în tren, mamă, și văd pe o crenguță, pe o rămurică din copacul nostru mare, din curte, o batistă albă, eu știu că tata m-a iertat. Dar dacă nu, n-am să mai cobor. N-am să mai cobor. Vine vremea și ia trenul, ora cu tare, trenul care a vorbit cu mama lui. Și era atât de frământat în compartiment. Și în compartiment cu el mai era cineva și l-a văzut agitat. Era un om al lui Dumnezeu. El i-a mărturisit tot ce a făcut. I-a mărturisit ceea ce urmează să se întâmple. Și omul acesta l-a văzut
neliniștit, se apropia de casă. El îi spune, acum urmează casa noastră și e un copac mare. Și a spus, tinere, te văd neliniștit. Rămâi acolo pe bancă. Am să mă uit eu. Am înțeles unde e casa. Și dacă văd acolo o batistuță albă, eu am să te chem să vii să vezi, să te convingi și să te cobori. Pentru că tatăl tău te iartă. Asta înseamnă. Omul lui Dumnezeu se ridică în picioare, se uită pe fereastră și se aștepta să vadă o batistuță legată de o rămurică sau niciuna. Dar omul acesta rămâne stupefiat și vede tot copacul plin de batistuțe. Tot copacul plin de batistuțe. Tot sângele și l-a dat pe cruce. Tot sângele a curs pentru tine și pentru mine ca să fiu dimineața aceasta aici. Alege înțelept. Alege-L pe Iisus Hristos, nu sta nepăsător. Dumnezeu te așteaptă. Iisus Hristos este singurul mijlocitor între tine și Dumnezeu. Și spune, Tată, vezi rănirea acestea, Tată, și pentru El, și pentru ea, și pentru El a murit. Mai lasă-L și astăzi. E ziua ta, nu amâna. Nu amâna pe Iisus Hristos. Nu amâna chemarea lui Iisus Hristos. Nu amâna să te împaci cu El. Tot sângele și l-a dat ca tu și eu să fim iertat, să fim mântuit. Lăudat să fie numele Domnului. Nu-ți irosi viața? Înfruntă cu tărie trecutul tău, obiceiurile tale și alege înțelept. Îți spun în față binele și răul, binecuvântarea și blestemul. Dar te sfătuie, zice Domnul, alege viața, alege-mă pe mine. Amin. Dumnezeu te binecuvânteze. Nu e chiar caldă. Altă dată era mai caldă, dar acum am un picuț mai așa. E cald afară, este bine. Slăvit să fie Domnul. Avem cu noi pe Cristina. Ea a vrut să mai facă odată un legământ cu Domnul și am vorbit cu ea și ea s-a gândit că încă nu e pregătită. Data trecută când a fost botez cu Ciprian, a zis că trebuie să mai aștept. Și eu apreciez lucrul ăsta. Când nu ești hotărât să faci un legământ cu Domnul, nu-l face. Când ești sigur că vrei să faci un legământ cu Domnul, să-l faci. Astăzi Cristina este mai mult decât hotărâtă și Dumnezeu să o binecuvinteze. Domnul să îi dăruiască toate binecuvântările cerului și ale pământului și să fie cu ea, să aibă un viitor fericit, dar și o viață binecuvântată de Dumnezeu. Amin. Cristina, suntem aici în fața Bisericii Maranata. Aici cu noi, să știi, așa cum spunea și fratele Damian, mai e cineva. Este Dumnezeu. Sunt îngerii lui Dumnezeu. Așadar, Cristina, vreau să fii atentă la întrebările care ți le punem. Avem martori văzuți și martori nevăzuți. Da? Și noi știm, cum v-am mai spus, un om care l-a curățit Dumnezeu, acum face public faptul că e curat. Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da. Crezi că Iisus Hristos a murit și pentru tine? Da. Crezi că Iisus Hristos ți-a iertat toate păcatele? Da. Până când vrei să-L urmezi pe Dumnezeu? Toată viața. Domnul Iisus să te ajute. E bucurie, dar să și vă rugați. Sora Cristina, pe baza mărturiei tale și la porunca Domnului nostru Iisus Hristos, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Slăvit să fie Domnul. Amin. Glorie Lui. Cine este următorul?
Astăzi o avem în fața bisericii pe o fată tânără care eu nu am mai văzut-o atât de des, dar sunt sigur că a luat o decizie finală, o decizie sfântă și o să auzim asta și de la ea, ce a hotărât ea. Și vreau să vă spun că Biserica Maranata vrea ca toți oamenii din Comuna Pantelimon să vadă puterea lui Dumnezeu și așa cum această tânără, căci eu am venit la 30 de ani la Domnul, dar ea a ales să vină în anii tinereții de cât? 19 ani. E mare binecuvântare când îți lași tinerețea ta în mâna lui Dumnezeu. Dumnezeu va face multe minuni în viața ei și o va folosi cu putere. Vreau să o întreb pe ea acum. Ai spus că te cheamă Valentina. Valentina, spune și mie, te rog, tu crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da. Tu crezi că Hristos ți-a iertat toate păcatele? Da, cred. Foarte bine. Cât crezi că vrei să-L urmezi pe Hristos? Toată viața. Așa să fie. Pe baza mărturiei tale și marturilor văzuți și nevăzuți, te botezăm în numele Tatălui, Fiului și Sfântului Duh. Amin. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Gata, ai și închei? Aleluia. Alex. Să se țină de nas. Să se ține. Hai, frate, hai. Nu mai e. Da, ok. Da, uite, am uitat să vă țineți de nas. Da. Uite, nu mi-am dat seama de treaba asta, dar învățăm. Frate, slavă Domnului. A venit cu noi fratele Samson acum, când a venit? Anul trecut a venit aici? Da, anul trecut. A venit anul trecut și tocmai din Piatra Neamț. Nu știu, așa l-a cercetat Dumnezeu aici în biserică. Și el a vrut să încheie un legământ cu Dumnezeu aici în biserică. Ne-a rugat pentru el și vreau să vă spun un lucru. Sora lui, cum te cheamă sora, că am uitat? Mimi. Mimi a zis așa. El avea un diagnostic și doctorii au spus că e ultima fază și el. Și trebuie să-i dea un tratament și lui și... Așa. Și Dumnezeu când s-a dus să facă iarăși analiza, nu s-a mai văzut nimic. Deci după a fost aici, atunci când a venit prima dată, el era la analize. A fost. Și i-au zis doctorii că trebuie să-i dea un tratament care este foarte scump și ca și cum ar fi un cancer. Și când a făcut, trebuia să mai urmeze alte analize. La analizele când s-a dus, au zis că nu mai are nimic și că nu mai trebuie să ia tratamentul care e. Noi credem că Dumnezeu l-a vindecat. Amin. Și că Dumnezeu are plan să facă o minune cu el. Da. Frate, ești un om vindecat de Domnul. Slavă Domnului. Un om care are valoare în ochii lui Dumnezeu. Amin. Frate Samson, în fața marturilor văzuți și nevăzuți, te întrebăm dacă crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Da, cred din toată inima. Crezi că Domnul Iisus Hristos a murit și pentru păcatele dumitale? Da, cred cu toată inima. Crezi că Domnul ți l-a iertat? Cred că Domnul mi-a iertat. Acum ești un om curățit, un cuge curat. Amin. Mă bucur, slăvit să fie Domnul. Până când vrei să
ție acest legământ pe care îl faci astăzi cu Dumnezeu? Toată viața mea și în eternitate. Și în eternitate. Aleluia. Frate Samson, pe baza mărturiei tale și la porunca Domnului nostru Iisus Hristos, te botezăm. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mulțumesc, frate. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Următorul. Hai. Aleluia. Trebuie să vedem. Numele noastră? Simona. Ne bucurăm că Simona a luat o decizie sfântă. Am vorbit cu ea și am văzut-o foarte entuziasmată și încrezută în ea că vrea să urmeze pe Dumnezeu. Veacul acesta este un veac care Dumnezeu cheamă la pocăință și oamenii, culmea, chiar cred că Hristos mântuiește. Și mă bucur că lumea înțelege lucrul acesta și nicio religie nu-i ține pe loc. Niciun lanț nu-i mai ține. Vor să vină, dau năvala în Împărăția lui Dumnezeu. Aleluia! Împărăția lui Dumnezeu să fie plină de copiii Lui și niciunul să nu rămână în gheara celui rău. Vreau să te întreb, soră, crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Amin. Foarte bine. Crezi că El ți-a iertat toate păcatele tale? Da. Vreau să spun o întrebare așa mai delicată, care cam iese din standard. De ce crezi că Hristos ți-a iertat toate păcatele? Pentru că a murit pe cruce pentru noi. Aleluia. Cât ai vrea ca să-L urmezi pe Domnul nostru Iisus Hristos? Viața veșnică. Toată viața. Da. Slavă Domnului! Mă bucur că ai înțeles. Mă bucur că Dumnezeu te-a luminat, te-a eliberat și acum mărturisești cu gura ta că Dumnezeu este Domnul tău suveran. Pe baza mărturiei tale, martorul văzuți în adunare și nevăzuți în cer, știi că tot cerul este aici acum? Toți îngerii lui Dumnezeu sunt aici și se bucură cerul împreună cu noi. Pentru că sufletele acestea au luat o decizie să nu mai trăiască în desfrâu, ci să trăiască o viață curată, sfântă și plină de adevăr. Amin. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, Fiului și Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Amin. Aleluia. Slavă Domnului. Imediat cum facem botezul, niște băieți puternici, da? Luăm repede apa de aici, pentru că văd că se face udătură pe aici și nu-i bine. Ca să vărsăm apa. Da? Bine. Sora Crăiasa, ai venit aici la adunare, nu știu cu ce motive, dar Dumnezeu a schimbat totul. Adevărat?
ai aflat aici, în biserică, frați, surori, ce ai găsit tu aici, în biserica aceasta? Liniște și pace. Liniște și pace. Slăvit să fie Domnul. Sora Creasa, crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da. Crezi că El îți iartă toate păcatele tale? Da. Crezi că ți le-a iertat? Da. Că sunt copilul lui. Slăvit să fie Domnul. Ne bucurăm. Până când vrei să-L urmezi pe Dumnezeu? Toată viața. Domnul să te ajute. Pe baza mărturiei tale și la porunca Domnului, dă-te un pic mai în față, tu ești mai nou. Pe baza mărturiei tale și la porunca Domnului nostru Iisus Hristos, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Numele tău este? Maria. Ce nume frumos, Maria. Totdeauna când aud numele ăsta ne aduce aminte de mama Domnului nostru Iisus Hristos. Maria, câți ani ai tu? 20 de ani. 20 de ani. Generația se ridică. Aleluia! Generația se ridică. Și nu mai zăbovesc. Maria, vreau să te întreb ceva. Pot să te întreb ceva? Eu știu că tu ești o persoană foarte energică și cauți fața Domnului. Am auzit asta și am văzut asta. Da, că o caut, că vreau să o găsesc. Ești însetată după Dumnezeu și înfometată atât de mult? Da. Știu că Dumnezeu mult bine ți-a făcut și că ți-a arătat calea dreaptă. Dar cum te-ai hotărât tu? Cum de-ai luat hotărârea aceasta să vii și să-L urmezi pe Hristos toată viața ta? Totuși, ai 20 de ani. Da, dar mâna mea este în mâinile lui Dumnezeu. Amin. Și Dumnezeu m-a ales pe mine și eu vreau să-L urmez toată viața mea. Ai simțit chemarea Lui? Da, am simțit chemarea lui Dumnezeu. Slavă Domnului! O simt că are foarte multe, așa, nu numai că dorințe, dar și emoții mari are. Așa am avut și eu emoțiile când prima dată am venit la Domnul. Vreau să te întreb, tu crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da. Aleluia! Tu crezi că El ți-a iertat păcatele tale? Da. Tu crezi că viața veșnică El ți-a dăruit-o din plin? Da. Aleluia! Slavă Domnului! La porunca Domnului nostru Iisus Hristos, pe baza mărturiei tale, martorii văzuți și nevăzuți, noi astăzi te botezăm în numele Tatălui, Fiului și Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează și a crezut s-a botezat. Cine crede se botează și a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia.
Daniela, tu câți ani ai? 19. Slavă lui Dumnezeu! Vreau să stai liniștită cu ea astăzi. Este Dumnezeu lângă tine și El te binecuvintează. Aleluia! 19 ani, 20 de ani, iar aproape 19-20 de ani, slăvit să fie Domnul. Doamne, adu cât de mulți tineri ca să facă legământ cu tine. Daniela, ca să nu te mai ține prea mult așa, ia, vreau să te liniștești, da? Ia, spune tu, îl iubești pe Dumnezeu? Da, din toată inima. Cât vrei tu să-L urmezi pe Dumnezeu? Toată viața. Ce a făcut Domnul Iisus cel mai mult pentru tine? S-a bajocorit pe cruce pentru a ierta păcatele mele. Aleluia. S-a bajocorit pe cruce, s-a făcut blestem. Aleluia. Adevărat este. Adevărat este. Slavă lui Dumnezeu. Crezi că Iisus Hristos ți-a iertat toate păcatele? Da. Tu acum ești un om nou. Da. Pe baza mărturiei tale. Și la porunca Domnului nostru Iisus Hristos. Te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Nanu Daniela. Cine este? Te invităm să fii aproape de noi. Daniela, vrem să-ți spunem astăzi că prin botezul tău, prin decizia care ai luat-o, prin certificatul acesta de botez, să fii o persoană, o făptură nouă. Să-ți păstrezi ceea ce Hristos ți-a dăruit. Să-ți păstrezi ceea ce Hristos ți-a dăruit. Nu certificatul acesta de botez te face făptura nouă. Ești deja o făptură nouă că l-ai acceptat pe Hristos și l-ai proclamat în viața ta ca Domn și Mântuitor. Certificatul acesta ți-l dăm, ți-l înmânăm și astăzi să fie pentru tine ca o sărbătoare și să nu uiți niciodată ziua aceasta. Să-L urmezi pe baza mărturiei tale, așa cum ai spus tu. Îți înmânăm certificatul și ai favoare să-ți înmânăm astăzi o Biblie cu Vechiul și Noul Testament, care îți doresc să nu o pui pe raft undeva să se așeze praful pe ea, dar să mănânci cartea aceasta într-așa mod încât inima ta să fie plină de Duh și de putere, cuvântul acesta să izvorască în inima ta, în viața ta și să faci în tocmai voia Lui, ci nu a ta. Amin? Și un buchet de flori din partea bisericii. Fii binecuvântată, fii binecuvântată. Următoarea candidată este, cu emoții mari, Soare Adriana Valentina. Candidata noastră, cea care are 19 ani, tânără, frumoasă, plină de putere, a hotărât să-L urmeze pe Domnul nostru. Certificatul acesta să te reprezinte oriunde ai fi tu, că vei fi în România, că vei fi în altă țară, niciodată să nu uiți ziua aceasta, niciodată să nu uiți că Hristos te-a eliberat, te-a binecuvântat, te-a vindecat și te-a făcut o făptură nouă. De astăzi ești în alte haine. Nu mai ești îmbrăcat în haine pestrițe, nu mai ești îmbrăcat în alte haine a răutății, ci haina lui Iisus Hristos a neprihănirii. Îți înmânez cu dragoste și cu bucurie certificatul acesta, pentru că și eu l-am primit odată și cred că au trecut vreo 11 ani și emoția am și eu, așa cum ai și tu.
vreau să-ți-l înmânez și să-l păstrez cu demnitate. Și așa a fost să fie, să primești o Biblie de culoarea verde. Știi, mie îmi plac culorile așa cum și ție. Cred că și Domnul spune: vă voi paște în pășuni verzi, unde, la ape de odihnă. Așa că Domnul să te pască în pășuni verzi și nu în pășuni uscate. Și favoarea lui Dumnezeu să fie peste tine. Cartea aceasta, să știi că este exemplar, unic, care nu este ușor de găsit și ne-am dat toate stăruințele ca Biserica Maranata să facă așa un cadou. Să o citești, să o păstrezi și să fii plină de putere. Cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Dă-ți-mi voie să fii binecuvântată. Următorul candidat este un Samson puternic. Un Costel puternic care va dărâma zidurile răutății. Dacă până acum le-a zidit, acum o să le dărâme. Fratele Costel, ziua aceasta este o zi deosebită pentru că toți noi care suntem aici reprezentăm Împărăția lui Dumnezeu. Și ca martori văzuți și nevăzuți, ca copii ai lui Dumnezeu, toți lucrători care lucrăm pentru Hristos zi și noapte, vrem să stăm în spărturi pentru fiecare și ca toți să fie mântuiți. Certificatul acesta de botez să nu fie ca o hârtie simplă, să fie ca un certificat, ca o aducere aminte de ziua aceasta și Hristos să sigileze peste viața dumneavoastră toate binecuvântările care au stat până acum în așteptare foarte lungă. Câți ani aveți dumneavoastră? 57. 57. Până la 57 de ani, Domnul a avut răbdare cu dumneavoastră. Și cu mine tot. Și vreau să zic că Dumnezeu vă iubește foarte mult și vrea să vă folosească. Cred că familia aceasta, Samson, nu este la întâmplare. Și cred că așa cum a zidit niște ziduri până la 57 de ani, o să le dărâmați, deja sunt dărâmate, și Hristos să dăinuiască în inima dumneavoastră, să fiți plini de bucurie, plini de Duh, plini de putere și nimeni să nu aibă nicio putere din împărăția întunericului peste casa noastră și peste dumneavoastră. Vreau să vă mânez certificatul acesta, păstrați-l, și un buchet de flori din partea bisericii și o Biblie care o să vă amintească întotdeauna de înviorarea Duhului. În fiecare dimineață o să vă treziți cu cuvântul Lui în gura noastră, în inima noastră, și El să vă fie călăuza în toate zile, și bune și grele. Amin. Amin. Dați-mi voie să fiți binecuvântați. Să știți că am emoții, este un om mai emotiv. Dar aș vrea să vă mulțumesc tuturor, fiindcă m-ați primit, fraților, în primul rând lui Dumnezeu. Așa că Dumnezeu alege oamenii din toate colțurile țării. Aleluia. Eu sunt din Piatra Neam și Slavă Domnului. Mai aș vrea să mulțumesc în al doilea rând pastorului Damian, care m-a încurajat, fratelui Iemi. Doamne, dă-i putere, Doamne! Da. Și, nu în ultimul rând, tuturor fraților din această biserică. Amin. Vă mulțumesc frumos! Amin. Următoarea candidată este Filișanu Simona. Vă tremură genunchii, știu. Simona, așa cum am stat de vorbă cu tine astăzi, am stat de vorbă cu tine și mai înainte de a primi botezul.
și știm că ești o persoană care cauți fața lui Dumnezeu, vrei, ești entuziasmată, vrei să cauți tot mai mult și mai mult. Și astăzi a venit momentul ca să fii și tu cu un pașaport nou, așa cum am auzit din sală că sunt dornici să spună de pașaporte. Pașaportul acesta este, cum să se zice, nu hârtia aceasta, dar ceea ce ai hotărât tu astăzi ca să intri în cer la vremea scrisă de El, de Tatăl nostru. Cu certificatul acesta, noi îți-l mânăm astăzi și ne bucurăm pentru tine că tu ai luat decizia aceasta. Noi o să fim întotdeauna alături de tine, o să te sprijinim și la bine și la greu. Întotdeauna ochii tăi să fie ațintiți spre cer, spre Dumnezeu, nu la noi ca oameni, pentru că și noi putem să greșim, dar ca să nu cazi și să fii tare, întotdeauna ochii la cer. Certificatul acesta ți-l înmânăm astăzi, îți înmânăm o Biblie care îți va schimba viața total. Nu vei mai fi așa cum ai fost înainte și cuvântul lui Dumnezeu te va curăți, te va transforma zi de zi. Nu ai devenit sfântă acum deodată și fără greșeli, ca să o știi, ai să mai greșești în diferite feluri, dar te scuturi și mergi mai departe. Căci cuvântul lui Dumnezeu spune, de 7 ori cel neprihănit cade, dar se ridică. Așa biserica. Biblia aceasta este cea mai importantă carte din toate cărțile lumii. Și dacă ai să cugetezi la ea zi și noapte, și fratele nostru Mihai a scris aici un verset din Iosua 1:8 și spune așa: cartea aceasta a legii să nu se depărteze de ziua ta, din gura ta, cugete asupra ei zi și noapte și astfel să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi în toate lucrurile tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Domnul să toarne peste viața ta înțelepciune, har și mângâiere și biruință, să fie o biruitoare până la urmă. Și flori din partea Bisericii Maranata, dați-mi voie. Fii binecuvântată tu și toată casa ta și toată sămânța ta, în numele lui Iisus. Amin. Următoarea, ca să nu zic pretendentă, următoarea... Nu. Următoarea ambasadoare. Așa mai frumos sună. Următoarea ambasadoare care va deschide porți, va deschide uși, ferestre în cer pentru oameni și va sluji pe Dumnezeu cu credincioșie și putere și ungere, va fi Răducanu Cristina. Îți tremură genunchii, știu. Încet, nu te grăbi. Cristina, ziua aceasta este o zi deosebită pentru tine și pentru noi. Și în prezența lui Dumnezeu am onoarea în ziua aceasta să-ți mânezi certificatul, o Biblie. Și vreau să te încurajez că ziua aceasta este ca o ușă deschisă pentru tine în destinul tău. Tot ce vei face cu Dumnezeu și împreună cu noi, care te vom sprijini în tot ce vei face tu pentru Dumnezeu, Dumnezeu va folosi ființa ta și darurile tale care le-a pus deja în tine și sperăm cu toții să formăm unitate. Să fim în unitate cu toții și să-L slujești pe Dumnezeu pe baza mărturiei tale, așa cum ai spus tu, până la urmă. Eu știu că aveți emoții și când am sărutat o persoană pe obraz, a fost așa un curent.
un curent care m-a curentat și pe mine și pe ea. Nu o să vă spun cine este. Dar vă spun că Duhul lui Dumnezeu este aici. Întotdeauna când sărut o femeie pe obraz, întotdeauna este un curent. Ai grijă. Răducanu Cristina, cu bucurie ți mânez certificatul acesta și mă rog Domnului ca să fie o lucrătoare puternică, o leoaică în ogorul lui Dumnezeu și niciodată să nu dai înapoi. Dacă ai luat plugul lui Dumnezeu, să mergi înainte și să nu te mai uiți în urmă niciodată. Te felicit, certificatul este al tău. Biblia, care înseamnă foarte mult și pentru mine și pentru tine, cred că să o păstrezi și să te încarci cu energie în fiecare zi, să fie ca hrana ta zi de zi, să fii, niciodată să nu fii uscată, ci să fii ca o floare frumoasă, așa cum ești astăzi, întotdeauna să fii așa și să înflorești prin Cuvântul lui Dumnezeu, să ne faci și pe noi să zâmbim, să putem sta alături de tine, să ne rugăm cu tine și să împlinești voia lui Dumnezeu. Amin. Poftim. Și un buchet de flori din partea Bisericii Maranata. Fii binecuvântată. Următoarea ambasadoare este Ștefan Creasa, da? Mai greu cu numele la mine, dar ne descurcăm. Creasa, așa cum te-am cunoscut și mai înainte, că ai venit cu sora Lenuța în adunare și ai urmărit predicile, ai urmărit mesajele lui Dumnezeu și știu că Dumnezeu te-a călăuzit să vii aici și prin sora Lenuța, care este în biserica noastră, te-a călăuzit și ea și te-a îndreptat, te-a sfătuit de bine și ți-a dat un îndemn bun să primești botezul cât mai repede, pentru că am văzut foamea și setea după Dumnezeu în tine și să fii așa până la urmă, să nu dai înapoi niciodată. Orice minciună care a venit din partea diavolului de afară, urechile tale să fie astupate pentru diavol. Urechile tale întotdeauna să audă vocea lui Dumnezeu, să te lipești de oamenii lui Dumnezeu, cei care te vor sprijini, cei care îți vor spune de bine, cei care te vor sta în spărturi pentru tine. Și certificatul acesta care ți-l mânez astăzi, vreau să-l ții într-un loc de cinste, în casa ta. Nu știu casa ta unde trăiești tu, dar oriunde fii tu, să-l păstrezi într-un loc de cinste. Ți-l înmânez cu dragoste și cu bucurie. Și sărbătoarea aceasta mare, care toți îngerii sunt prezenți și Domnul nostru Iisus Hristos. Biblia aceasta, care are multe file, are 66 de cărți, măcar câte o carte să o citești în fiecare săptămână, două, dar să o citești așa cu o pasiune, cu o dragoste și să-i spui Duhului Sfânt: Doamne, mi-ai zdrobit lanțurile răutății, m-ai dezbrăcat de haina răutății. Astăzi, când vei primi această carte, vreau să conștientizezi că viața ta va fi plină de puterea lui Dumnezeu și El va fi cu tine în orice pas al tău care îl face tu. Ți-o mânez cu bucurie și un buchet de flori din partea Bisericii Maranata, da, voi. Fii binecuvântat! Ultimul candidat, ambasador, copil al păcii, copil al cerului, copil dulce, Nanu Maria, 20 de ani,
vine la Domnul și vrea cu credincioșie să-L slujească. Maria, noi ne bucurăm că ai luat decizia aceasta și vreau să-ți spun că nu mulți au îndrăzneala aceasta la 20 de ani să-L urmeze pe Dumnezeu. La 20 de ani, când viața este cea mai plină de miez, cum se spune în lumea aceasta, miezul e dulce, e bun, și la 20 de ani să-L urmezi pe Dumnezeu, să te lepezi de păcat, să te lepezi de orice haină care se îmbracă lumea astăzi, de lăcomie, de mândrie, de răzvrătire. Mă bucur pentru tine foarte mult și știu că ești o persoană care Dumnezeu a pus în tine foamea aceasta și setea aceasta după El, după neprihănire. Și certificatul acesta de botez este și va fi pentru tine o onoare în casa ta. Părinții tăi se bucură. Sunt aici prezenți ei? Nu sunt aici. Dar ai părinți? Sunt plecați. Sunt pocăiți? Nu sunt. Eu mă bucur că eu sunt unul singur din tot neamul meu. Sunt foarte neamăros și eu. Am foarte multe neamuri, vă zic. Am peste tot neamuri, în tot globul. Dar dacă îi strâng pe toți, nu mi-ajunge sala asta, vă spun. Sunt unicul care m-am pocăit din tot neamul. Și ea este tot, cred că așa, este unica, dar s-a pocăit la 20 de ani. Asta înseamnă ceva. Înseamnă că a auzit chemarea lui Dumnezeu. Și mă bucur pentru că Dumnezeu ți-a destupat urechile și ai auzit vocea Lui. Certificatul acesta să-l păstrezi, să-l înmânăm astăzi, cu bucurie și cu dragoste. Și ne rugăm Domnului ca calea ta să fie plină de bucurii. Orice ai întâmpina în calea ta, orice blocaj, orice binecuvântare, orice om, orice mesager, îmi doresc ca viața ta să se schimbe la 180 de grade. Ca Dumnezeu să toarne în tine izvorul vieții, să fii plină de cuvântul Lui și Dumnezeu să te folosească acolo unde vei fi tu. Mâinile tale, picioarele tale, tot ce Dumnezeu ți-a pus în tine, darurile care le-a pus în tine. Biblia aceasta, care este un cadou foarte scump, știi că noi nu prea, când dăm cuiva o Biblie, nu dăm o Biblie cu Vechiul și Noul Testament, dar dăm un Nou Testament, pentru că omul încă n-a venit la Hristos. Dar pentru că voi toți ați venit, astăzi ați mărturisit, ați primit și botezul, îți dăruim Biblia cu 66 de cărți, cu Vechiul și Noul Testament, să cugetezi asupra ei, să o ții întotdeauna, să nu te despărțești niciodată de ea și să fii un om nou până la urmă. Amin? Fii binecuvântată și un buchet de flori din partea Bisericii Maranata. Fii binecuvântată în numele Lui Iisus Hristos. Amin. Ținând cont că toate aceste suflete care au făcut un legământ cu Dumnezeu, n-am avut prilejul să fac cateheza chiar cu toate persoanele. Nu va decât atâta un minut să vă mai rețin și să le adresez un cuvânt în special lor. Să ținem minte atâta doar căci Dumnezeu ne-a dat o făgăduință și ne-a spus căci omul nu se hrănește doar cu pâine și cu apă, ci și cu orice cuvânt la Dumnezeu. Amin. Și poate când vor veni momente când, pot să spun, frigiderul vostru, cămara voastră, vor fi goale, să vă îndreptați în primul rând atenția către cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Pentru că mai important este să-ți hrănești sufletul și atunci când vei citi cuvântul lui Dumnezeu și îi vei da crezare și vei da de făgăduințele lui Dumnezeu, acolo vei găsi și promisiunea Lui și binecuvântarea Lui. Pentru că vei descoperi, așa cum Dumnezeu ne-a spus și în rugăciunea domnească, că nu vom duce lipsă de niciun bine și nici în primul rând de hrana cea de zi cu zi. Dar să căutați în timp, în primul loc, totdeauna să puneți cuvântul lui Dumnezeu și pe Dumnezeu. Și atunci, cu adevărat, veți izbândi în toate încercările voastre. Domnul să vă binecuvânteze și Domnul să vă poarte în carul Lui de biruință. Și așa cum am spus și celorlalți candidați, îmi doresc și vă doresc să aveți în voi gândul acesta, să vă doriți să fiți o sămânță bună, să fiți într-adevăr un pământ bun, inima voastră, cu alte cuvinte, să fie o sămânță bună care să dea rod și nu altceva.
și să fiți cu adevărat niște mesageri ale Dumnezeu, oriunde veți afla. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Amin.